Oh. Salutare, fraților! Astăzi nu o să ne jucăm nimic, o să vă arăt cum să faceți thumbnail-uri cu Pixar. Prima dată îi să Pixar. Adică, nu uitați să dați like și subscribe. Și hai să începem. Prima dată instalați Pixar, după aceea vă duceți. După aceea deschideți Pixar. Așa, după aceea, ce mai faceți? După aceea vă duceți pe plus, apăsați pe plus, o să vă arată o publicitate. Va trebui să dați skip. Pentru un thumbnail. Deci o să fac un thumbnail pentru un clip. Aici și nu știu, am zis, hai să arăt ce la cum. Deci, luați pe orice culoare vreți, eu o să iau pe asta alb. Dacă vreți un background, duceți-vă la background, scrieți aici ceea ce vreți voi, ca și cum... Da, cum am făcut la thumbnail-ul ăla, stai că var. Stați un pic. Pentru thumbnail-ul cu Among Us am folosit background-ul ăsta. Da, doar că nu filmăm Among Us, deci va trebui să scoatem ăsta. Nu o se mai scoate, îmi pare rău. Deci o să punem un alt background, deci vă duceți la background, scrieți aici ce vreți voi. Eu pentru clipul meu vă rog să nu vă uitați, sau ba da, uitați-vă că e tutorial. Ok, wobbly wiggly, wobbly wiggly, wobbly wiggly. Nu mă interesează dacă am prostia asta de copyright. Pe mine ce mă interesează? Am copyright? Nu mă interesează. Basketball. Ok. Deci. Frate. Am pus un background cu basket, duceți-vă la image, m-am murit. NBA 2K17. Nu-i nimica. Ia să un pic, ia să căutăm pe LeBron James. LeBron James. Ce căutăm pe Kobe Bryant. Așa. Vom pune aici ăsta. Îl avem pe LeBron James aici. Hai să-l căutăm pe Kobe Bryant acum. Așa. Kobe Bryant, cred că așa se scrie. Kobe Bryant. Kobe Bryant. Kobe Bryant. Cred că se scrie cu T. Oh my god, NBA.
NBA 2K23, morim. NBA, normal. Cauți NBA, îți dă toți jucătorii de NBA. Așa. Aici LeBron James care o să dea direct mingea în coș. Și da. Ia uitați, bă. Deci, nu este un joc, este basket în viața reală. Oh my god! Basket în viața reală. Ia uitați-mă. Cred că era Kevin Lame. Mai era și Kevin Lame, bro. Dar lasă. Așa. Mă duceți la text. Luați orice text. Dacă n-aveți bani, mai bine nu luați pe astea cu coroana. Deci că dacă vedeți de astea cu coroana costă cu bani. Deci eu zic să luați mai degrabă astea mai... Nu știu că... Așa, greu. Luați aici, scrieți puneți unde vreți voi testul. Eu cred că o să pun aici. Vă duceți aici la type și scrieți ce vreți voi. Eu o să scriu un nou videoclip cu basket. Așa. Ok. Îl puneți unde vreți voi. Eu să-l fac așa. Ok. Nou videoclip cu basket. Basket. Luați orice vreți. Deci scrieți acolo NBA. Eu o să iau NBA 2K23. Ce mă interesează? Eu am NBA 2K17. Pah! Și așa, vă duceți aici. Nu, eu nu vă recomand să apăsați pe Save Project, să apăsați pe Save Image. O să vă dea prostia asta de publicitate, o să așteptați 1000 de ani. 6 secunde, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Așa, save. Successfully saved. Așa. Deci sper că v-am ajutat pentru thumbnail-uri. E mai mult pe mobil, deci asta ca să faci thumbnail-uri pe mobil. Da, sper că v-a plăcut acest clip. Și hai. Pași, pa!